Nu că vreau să zic sau vreau să spun. Dragii mei, după canalul Paul Nebunu de militari, voi știți, în fiecare zi sportul e pentru mine cel mai bun exemplu de a te ține tânăr și în putere. Și bam, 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 bam. Așa că, dragii mei, până o să-mi pun mâinile pe piept, nu o să vă fac de râs niciodată. Am băgat și eu 200 de tracțiuni. Acum fac tracțiune vreo 70, că nu pot. Ia uitați-vă aici. Vreo 250 cu tot. Nu, 300 cu 300. 150 de genul, 100 de flotări. Ce părere aveți? Pe bune. Și voi vreți să vă abia aștept, băcăoare, să te prind. Să moară mama. Băcăoarul, bulangiu. Ai ciocane. Să vedem ce faci. Nu poți să miști brațele. Vă pup. Toți abonații mei după canal, vă iubește fratele vostru. Hai, băcăoane, să te văd futus grijania, mătii. Vă pup cu drag.